Salutare, mei, bine ați venit la un nou videoclip de Clash Royale. Până că normal. Da. Episodul de azi, nu știu ce să fac. O să facem niște atacuri și da. Vă aștept în clanul meu pregătit pentru că este... Sunt decât eu. Da, bine, eu m-am contestat. Muschetare de 2, Ferno Dragon și am intrat în clanul științial și am și pe fan. Ofertele! Aici... Gata, Alex, taci! Gata! Păi filmez. Nu să te ascult pe tine televizorul. Da, pe aici a fost un medical chest gratis și am... Pe supăr, scheletonare, nu vor proiect elixir, găbe. Păcător cu cafrizul pe docăi, opțiune. Am revenit! Hai să știu cum aceasta. Agentul 3 barbari. Tesla. Bun? Asta mă bete, nu prea am vorbit pentru că na. Am început cu un Baby Dragon. Cum stau? Suntem rici, oameni buni, repede friz! Mamă, ce acolo! Ale, nu tombstone! Tombstone! Foaghe ceapa mea! Foarte mrit rău! Da, nu e foarte treabă. Da, a venit el cu sconerele să mă rugă. O să vedem un scheleton. Sama pe stran.
Nu știu de părerea mea, nu știu să exist pentru a face l-am dat pum. Logica jocului. Aoleu, sărit suntem în oh. Repede, freeze! Haide. Na, nu ne bate! Ce să ne fac? Jocul ăsta e destul de ușor. Adică... Nu se aude nimic. O coroană și Nanis Royal. Ce s-a băgat oare, mă? Ce nu-mi pasă? Dar vreau să vă arăt o luptă șmecheră foarte rău. Deci, de la unde era că nu știu. Prin, da, arena 4. Foarte șmecheră, deci asta e super șmecheră. Da. Deci, level 10 vs. level 8 Playhouse. Deci, uitați cât de mult dă de mult Barbarian. Eu m-am concentrat pe mine Golden Game ce-am Pulical? Nu știu ce spune Pulical. Lizu. Oh, doamne. Pe acolo. Ce mai avem aici pe acolo? And these bulbs. Deci bagă pe cap. Ăsta chiar deloc nu se apără de pe cap. Pentru că este crede că pe ca acela o să-i distrugă pe el. Deci, super. Stați puțin. Level 4. Taci, mă! Păi, te ascult pe tine sau televizorul?
N-a făcut nimic. Da, mă. Să câștig. Ok. Dacă v-a plăcut episodul, nu uitați să apăsați pe noi. Ne revedem data viitoare.